Bună și bine v-am regăsit! Am explorat conceptul de matrice temporală din diverse unghiuri deja, însă recent atenția mi s-a îndreptat spre conceptele de memorie și identitate. Știm că experimentăm într-un matrix al timpului. Aș spune însă că înainte de a fi o matrice temporală, este un matrix al memoriilor. Haideți să vedem în continuare de ce este timpul subsecvent memoriei și care este relația dintre memorii, timp și identitate. Perspectiva convențională definește timpul ca pe o dimensiune liniară, preexistentă, un fundal fix în interiorul căruia se desfășoară o succesiune de evenimente. Deși pare a fi o constantă universală, timpul este de fapt un produs secundar al modului în care conștiința indexează datele și își organizează propria percepție. Timpul este un instrument subiectiv de navigare pe care în realitatea noastră am agrea să-l folosim pentru a ordona și a conecta diverse secvențe, impresii și date în structuri de memorii. Din punct de vedere energetic însă, toate aceste informații pe care le conectăm există simultan în câmp. Conștiința selectează și conectează puncte specifice de date, adică amintiri, pentru a crea un fir narrativ pe care îl consideră coerent. Procesul prin care focusul se mută de la un punct la altul și la altul l-am numit trecerea timpului. Privind din această perspectivă, vedem că de fapt nu timpul este cel care trece, ci conștiința noastră este cea care curge, schimbându-și punctul de focus. Folosim așadar timpul ca pe un mecanism de schimbare a focusului, de calibrare a atenției. Instrumentul este unul subiectiv, întrucât ceea ce a definit fiecare dintre noi, ca și necesitate și criterii pentru a face tranziția, pentru a schimba focusul din punctul A în punctul B sau în C, sau în oricare alt punct din câmp care există ca și potențial și care este disponibil în egală măsură, acest set de criterii și condiții este unic pentru fiecare identitate. Fiecare individ își stabilește propriile coordonate pentru a se deplasa dintr-un punct de experiență în altul. De exemplu, decizia de a schimba un job depinde de un set personalizat de condiții și pași intermediari, iar numărul de secvențe necesare pentru a valida o schimbare de focus determină și cantitatea de timp pe care individul o generează apoi pentru a susține acea tranziție, timp în interiorul căruia acei pași intermediari au loc. Nu există un set predefinit de condiții pentru ca tranziția să se întâmple. În consecință, timpul nu este o resursă limitată pe care o consumăm, ci o extensie spațio-temporală pe care o creăm în mod activ pentru a permite procesarea unei experiențe între două puncte de rezonanță din câmp. Dacă am transcede nevoia unei legături liniare de cauzalitate între punctele A, B și C, am putea cu ușurință să ne mutăm focusul direct de la A la C. Având în vedere că toate aceste coordonate există simultan în câmp, necesitatea de a traversa secvența intermediară B este doar o construcție a identității care caută logică și continuitate. În momentul în care această condiționare dispare, fluxul temporal perceptual se dizolvă, lăsând loc unei stări de prezență continuă. Acumul. De ce se pune accent pe a trăi în acum? Pentru că nu este doar un concept filozofic. Este o necesitate tehnică din punct de vedere energetic pentru a putea experimenta multidimensionalitatea conștiinței. Acumul reprezintă still point-ul sau punctul zero, coordonata din care avem libertate totală de a accesa orice altă semnătură frecvențială din câmp. În acum, seturile de condiții de genul trebuie să se întâmple X pentru a ajunge la Y sunt suspendate. Când conștiința operează din centrul vortexului, nu mai este limitată la o singură linie temporală. Poate alege din biblioteca holografică orice coordonată pe care dorește să o experimenteze, deoarece starea de rezonanță a înlocuit efortul necesar pentru a parcurge o distanță într-un anumit interval de timp. Când ne retragem focusul din memoria liniară secvențială, adică nu mai suntem ancorați nici în trecut și nici nu ne mai proiectăm în viitor, deconectăm, dezactivăm și filtrele identității și ne reîntoarcem la a fi arhitectul care alege, nu personajul care parcurge.
În acest context, observăm că acumul nu mai este sinonim cu a trăi în prezent, deși între cele două concepte este pus de multe ori semnul egal. Când ne poziționăm în interiorul fluxului temporal ca stare de awareness, de focus, orice punct la care ne raportăm, fie că îl numim trecut, prezent sau viitor, funcționează ca și punct de ancorare în timp. Când devine prezentul de fapt și el o altă ancoră temporală, una mai subtilă. În special în etapele de început ale experimentării stării de prezență, când aceasta nu este încă naturală, tindem să ne monitorizăm gândurile, raportându-ne la ele ca la niște devieri pe care vrem să le înlăturăm. Folosim directive sau mantre de genul rămâi aici, nu pleca în trecut sau în viitor. În acest stadiu, practicăm încă prezența ca pe un mecanism corectiv pentru a combate distragerea. Deși este utilă pentru stabilizare, această abordare menține iluzia că timpul este o realitate externă. Operând în continuare din interiorul cadrului liniar, metoda validează cauzalitatea și poziționează sinele ca pe un agent care trebuie să facă sau să nu facă ceva pentru a accesa prezența. Rezultatul poate fi o buclă de feedback în care au loc în mod repetat microcorecții, cum ar fi: nu sunt destul de prezent, trebuie să devin mai prezent, îmi ajustez focusul și apoi verific dacă am reușit. În acest fel, chiar și în momentele de liniște, prezența este interpretată ca fiind o realizare personală, măsurând succesul prin prisma efortului și a controlului. Timpul rămâne în continuare un indicator, iar valoarea de sine devine dependentă de performanță, de cât de bine reușim să ne ancorăm în acest moment. Din punct de vedere energetic, această monitorizare constantă creează o tensiune care se traduce prin rezistență. Paradoxal, tocmai dorința de a măsura succesul ne împiedică să ne ancorăm complet în punctul de non-timp, deoarece suntem prea preocupați să calculăm distanța care ne-a mai rămas până la el. Dincolo de efortul de a rămâne în prezent, acumul nu este un punct temporal situat între trecut și viitor. Nu este o destinație la care ajungi prin practică și nici o abilitate pe care trebuie să o stăpânești. El reprezintă o stare de simetrie perfectă a frecvenței, punctul zero al coerenței flăcării tale de conștiință. Acest acum este absența contrastului care generează iluzia timpului. Este momentul în care încetează orice formă de management a identității, cel în care se reactivează starea naturală de omniprezență. În punctul de non-timp nu mai există distanță între intenție și manifestare, deoarece conștiința a părăsit periferia vortexului, unde timpul se rotește liniar, și s-a restabilit în centru. Iar din acest punct își reamintește că este însăși sursa care pulsează geometria realității. Atunci însă când transformăm starea de prezență într-un scop sau într-un obiectiv de atins, activăm automat necesitatea unui proces, care poate fi mai mult sau mai puțin liniar, mai scurt sau mai lung. Mai important este că prin această abordare ne raportăm la prezență ca la ceva ce nu suntem încă, ceva ce trebuie să devenim, deși ea reprezintă starea noastră organică. Aplicăm acest mecanism asupra mai multor aspecte ale realității, construind astfel sisteme complexe de navigare care ne poartă în cerc până când, epuizați de parcurgerea tuturor acestor procese și pași pe care tot noi le-am creat, ne reîntoarcem la punctul de origine, la credința inițială de separare între un eu și esența noastră, din care se nasc toate formele de separare și implicit limitare pe care le experimentăm. Așadar, orice scop, oricât de spiritual ar putea fi considerat, instalează o contradicție structurală în câmpul nostru energetic care spune: nu sunt X, trebuie să devin X. Când voi reuși, voi simți Y și se va întâmpla Z. Însă orice dinamică care funcționează prin efort, polaritate, anticipare, implică și parcurgerea de bucle temporale. Iar acest proces nu face decât să întărească identitatea deja cunoscută și amintirile active și să operăm din interiorul spațiului lor limitat. Atâta timp cât căutăm prezența sau orice altceva,
reconfirmăm absența. Din punct de vedere energetic, ne folosim de aceleași instrumente care au creat separarea pentru a încerca să obținem unitatea. Rezultatul este o recalibrare continuă a unui eu, mai vechi sau mai nou, în loc de o colapsare totală în geometria pură a stării de acum, unde identitatea nu mai are nevoie de management, pentru că este deja întreagă. Acumul este un nod de convergență, unde toate liniile temporale armonice se intersectează, unde toate tiparele de memorie se stabilizează și unde toate potențialurile neexplorate încă devin vizibile. Este starea din care realitatea încetează să mai fie o succesiune de momente și devine o simultaneitate. Nu ni se cere să pășim în acum, pentru că este imposibil să fie oriunde altundeva. Suntem invitați să încetăm să ne mai fracturăm câmpul prin eforturi constante de a ne gestiona și apăra identitatea. Atunci când renunțăm la contracție, la rezistență și la presiunea de a deveni ceva sau de a fi altundeva, câmpul se reorganizează de la sine, iar starea de acum se revelează fără efort ca fiind dincolo de toate iluziile pe care le-am experimentat, de fapt singura realitate care exista vreodată. Dacă analizăm arhitectura experiențelor pe care le avem, observăm că timpul funcționează ca un fel de adeziv pe care îl utilizăm pentru a lega amprentele informaționale între ele. Însă materia primă, substanța din care este construită realitatea noastră, este memoria. Atunci când timpul nu mai este corelat, de exemplu, cu o amintire, cu o emoție sau o acțiune specifică, își pierde semnificația și implicit puterea pe care am acordat-o de a ne limita percepția. Gripul sau influența pe care timpul o exercită asupra noastră este menținută de semnificația pe care noi o atribuim amintirilor. Când semnificația unei amintiri nu este neutră, înseamnă că aceasta poartă un charge, adică are o încărcătură energetică asociată. Tocmai acest charge funcționează ca un magnet care ne ține ancorați doar într-o anumită regiune a câmpului. Rezultatul? Experimentăm aceleași secvențe și aceleași tipare repetitive, în timp ce menținem iluzia curgerii timpului în care acestea se desfășoară. Ieșirea din aceste bucle se produce prin schimbarea modului în care indexăm și ne raportăm la memorii și prin eliberarea oricărei încărcături emoționale asociate experiențelor. Iar odată cu neutralizarea acestui charge, dispare și necesitatea structurală a existenței timpului ca și barieră aparentă. Atunci când conștiința stochează și accesează date sub formă de experiențe, emoții sau diverse narațiuni, generează automat și percepția de trecut și viitor. Aceste puncte de referință sunt organizate în memoria noastră într-un mod care face ca timpul să pară o progresie liniară, însă în realitate ceea ce măsurăm nu este durata, ci frecvența accesării memoriei și intensitatea încărcăturii emoționale. În această matrice a memoriei, timpul este o unitate de măsură a densității informaționale. Pentru a explica, să luăm un exemplu concret. O persoană poate simți că a trecut un an întreg de la un eveniment dureros, nu din cauza unei mișcări obiective a ceasului, ci din cauza volumului mare de amprente de memorie pe care le-a stocat în jurul acelui eveniment. Și anume, cu cât încărcătura emoțională este mai mare, cu atât conștiința creează mai multe puncte de indexare în câmpul energetic. Această densitate de date întinde spațiul dintre momentul A și momentul B, creând iluzia unei distanțe temporale vaste. Dacă am privi însă aceeași perioadă, fără nicio amprentă emoțională, distanța s-ar prăbuși, deoarece nu ar exista puncte de reper pe care mintea să le numere. Așadar, timpul nu este o cale pe care o parcurgem, ci o măsură a acumulării de date, iar conștiința funcționează ca un procesator de date. Când înțelegem acest lucru, realizăm că nu avem nevoie de timp pentru a ne vindeca sau pentru a schimba ceva, ci avem nevoie doar de o reindexare a informației, eliminând densitatea care ne face să percepem procesul ca fiind lung sau anevoios. Când spunem că timpul se dilată sau se contractă, ne referim de fapt la cât de multe amprente energetice, impresii, detalii, emoții,
am ales să indexăm într-un interval. Senzația de timp dens sau dilatat apare atunci când există o densitate mare de charge emoțional sau detalii. Creierul creează mii de microancore de memorie, iar la final, când privești înapoi, mintea numără toate aceste ancore și concluzionează: a durat enorm de mult. Atunci când densitatea de indexare este minimă, experimentăm timpul contractat. Asta înseamnă că suntem într-o stare de flux sau de neutralitate, în care conștiința nu mai simte nevoia să marcheze fiecare secundă cu o etichetă de identitate, respectiv nu mai creează ancore. Să ne gândim la un moment în care am fost absorbiți total de o activitate creativă sau de o conversație interesantă. Te uiți la ceas și observi că au trecut 5 ore, deși ai fi spus că au trecut doar 30 de minute. De ce experimentăm acest colaps al timpului? Pentru că în starea de bucurie sau de creație pură ne aflăm foarte aproape de punctul zero. În această stare de flux, instanța de control a identității este suspendată. Nu mai există acel eu interior care să verifice în mod constant: sunt prezent? Dar cât mai e? Dar oare ce urmează? Fiind în rezonanță, informația curge fluid, nu ca niște bolovani de date care trebuie procesați, etichetați și stocați separat. Conștiința nu mai are motive să fragmenteze experiența în secunde sau etape, pentru că nu mai există rezistență. În loc să avem 10.000 de fragmente de memorie, cum se întâmplă în stările de stres, de exemplu, unde fiecare detaliu este indexat ca potențial amenințare, avem o singură undă continuă de experiență. Astfel, când densitatea de date este mică, pentru că nu mai există acel charge emoțional care să agațe atenția, timpul se prăbușește în acum. Distanța dintre începutul și sfârșitul unei activități dispare pentru că nu a mai aplicat adezivul temporal între momente, adică nu a mai pus semnificație și efort. Într-o discuție plăcută, nu stai să spui 1000 de întrebări analitice. Dar de ce a zis asta? Ce semnificație are acest gest? Terminăm oare până la ora 14, că am altceva de făcut? Nu simți că trebuie să depui un efort pentru a rămâne în dialog și nu te forțezi să fii prezent. Tocmai această relaxare a focusului și absența micromanagementului mental sunt cele care permit timpului să se dizolve. În schimb, într-o situație de criză, un accident de mașină, de exemplu, secundele par minute. Conștiința, într-un mod defensiv, crește masiv densitatea de observare pentru supraviețuire. Ea stochează fiecare detaliu, sunete, lumini, poziția obiectelor, a corpului și a celorlalți. Rezultatul este o densitate informațională atât de mare încât timpul pare că stă pe loc. Timpul este elastic pentru că este o proiecție a modului în care alegem să umplem spațiul dintre ancorele noastre de memorie. Dacă vrem să colapsăm timpul în starea de acum, este necesar să reducem densitatea de monitorizare a eu-ului și să eliberăm încărcătura emoțională a datelor procesate. Am explorat deja timpul și memoriile. Să vedem în continuare care este conexiunea lor cu identitatea. Într-o matrice a memoriei, identitatea se cristalizează în jurul construcțiilor mentale și al amintirilor pe care alegem să le reținem și să le marcăm ca fiind definitorii. Poveștile despre traume, victorii, bucurii sau realizări acționează ca niște repere frecvențiale care dictează ceea ce percepem ca fiind accesibil sau inaccesibil, posibil sau imposibil în realitatea noastră. De exemplu, atunci când spunem, asta este ceea ce știu să fac, așa sunt eu, așa am fost mereu, nu facem altceva decât să fixăm ancore prin intermediul memoriei, care definesc și conturează o identitate rigidă. Pe de altă parte, dacă trecem printr-o experiență provocatoare, dar nu ne reîntoarcem la ea în mod obsesiv și nici nu tragem concluzii despre sine sau despre viață în baza ei, acea experiență nu devine o ancoră. Fără acest charge, fără o etichetă, nu va genera o repetiție sau o buclă temporală. Dacă privim cu atenție modul în care vorbim și gândim, observăm cât de ușor fuzionăm sinele cu stări care prin natura lor ar trebui să fie trecătoare. Spunem, sunt trist sau sunt bucuros, transformând o experiență de moment
într-o definiție a ființei noastre. Procedăm la fel cu gândurile sau abilitățile, tratându-le ca pe niște structuri fixe, în loc să le percepem ca pe niște frecvențe care ne traversează câmpul pentru a fi explorate și apoi lăsate să curgă mai departe. Emoțiile și gândurile sunt în esență energie în mișcare. Starea naturală a întregii creații este transformarea continuă. Totul este energie în mișcare. Blocajele energetice apar în momentul în care depunem efortul, conștient sau mai puțin conștient, de a îngheța această energie, de a o bloca. Strânsoarea identificării este ca și cum ai lua o stare în brațe, o strângi cu putere și spui: nu-ți dau drumul, pentru că asta sunt eu. Paradoxal, facem acest lucru chiar și cu durerea sau limitarea. Le păstrăm nu pentru că au un impact benefic, ci pentru că ne-au devenit familiare, au devenit noi prin identificare. Desigur că din interiorul acestor repere frecvențiale active, această stare pare a fi singura realitate disponibilă. Ne simțim limitați nu pentru că universul este limitat, ci pentru că am ales să ne definim prin acea porțiune de energie pe care am refuzat să o lăsăm să circule. Așadar, ceea ce numim personalitate sau destin este adesea doar suma energiilor pe care am refuzat să le lăsăm să treacă prin noi. În momentul în care ne reamintim însă că suntem spațiul prin care energia curge, strânsoarea se relaxează, iar realitatea începe să se recalibreze. Din perspectiva conștiinței, suntem dincolo de orice frecvență specifică. Tradus în experiență umană, acest lucru înseamnă că nu suntem nici bucuria, nici tristețea, nici claritatea și nici confuzia. Acestea sunt doar stări, semnături energetice pe care le explorăm temporar. A aborda viața în acest fel nu înseamnă că plonjăm într-un vid sau într-un gol lipsit de sens. Din contră, înseamnă reîntoarcerea la poziția de observator suveran, care funcționează din spațiul unei depline libertăți de explorare. Dispare nevoia de a mai gestiona identități, nu mai există pericole care trebuie evitate, nici delimitări sau separări între sine și viață. Nu mai trebuie să stabilești constant ce și cine sunt sau ce și cine nu sunt. Conștiința ta se recunoaște ca fiind sursa dincolo de orice iterație, chiar și dincolo de cea mai frumoasă versiune. Pentru că oricât de strălucitoare ar fi o formă, ea rămâne doar o iterație, una din infinitatea de posibilități din câmp. Această stare se află dincolo de nevoia compulsivă de a pune etichete, de a inventaria, de a analiza și de a concluziona, pentru că apoi să depunem efortul de a le da jos și a pune altele în loc. Când încetezi să te mai definești printr-o singură frecvență, devii capabil să le experimentezi pe toate, fără a fi captiv în niciuna. Ești ecranul pe care se proiectează filmul, nu personajul care se luptă cu scenariul. În această libertate totală, viața nu mai este o serie de probleme de rezolvat, ci o desfășurare de geometrii informaționale pe care le alegi și le explorezi din pura plăcere de a experimenta fluxul creației. Această stare de suveranitate nu înseamnă nici de cum să nu mai avem gânduri, idei sau păreri, ori să încetăm să experimentăm emoții, trăind ca un Buddha plutitor detașat de lume. Toate acestea continuă să existe, însă devin permeabile, maleabile și fluide. Din acest punct, a lăsa experiențele să circule în curgerea firească a vieții nu mai reprezintă o amenințare la adresa integrității noastre. Nu mai simțim nevoia să ținem cu dinții de o stare sau de o credință pentru a ne simți în siguranță. Nu mai este necesar acel proces epuizant de a ne redefini înainte și după fiecare mișcare, eliberare sau înlocuirea unei idei. Nu mai trebuie să ne întrebăm, dacă dau drumul la X, cine mai sunt eu? Consumăm o cantitate imensă de energie alocată managementului imaginii de sine. Când prezența devine organică, acest proces de pază a identității se oprește, iar energia care era înainte blocată în menținerea formei este acum eliberată în pură creativitate.
Desigur, putem alege să avem experiențe dintr-un anumit spectru, însă nu dintr-o nevoie sau o lipsă, ci pur și simplu pentru că acea experiență este o reflexie a rezonanței noastre actuale. Totuși, dacă se întâmplă să ne intersectăm și cu alte tipuri de frecvențe sau situații, lucru destul de probabil în realități complexe precum cea în care experimentăm, acest lucru nu mai reprezintă o problemă, pentru că ai încetat să mai rulezi programele de autoanaliză critică. Nu te mai întrebi. Am regresat? Înseamnă că nu am integrat acest tipar. Mai am oare de lucrat la această traumă? Programul ăsta este încă activ? De ce dispar aceste întrebări? Pentru că nu mai funcționezi ca o ființă care aplică o încărcătură emoțională pe fiecare experiență și nu te mai identifici cu fluxul trecător. Starea de neutralitate nu se obține prin procese masive de transformare a unor megatraume, ci se împământează zi de zi, inclusiv prin cele mai banale situații. Tot ceea ce gândim, simțim și spunem, transmite sistemului nostru un mesaj. Când mesajul nostru constant este unul de coerență și stabilitate, chiar și atunci când suntem traversați de o emoție de frecvență joasă, sistemul nostru învață că se poate relaxa. Acel eu interior, ego-ul reactiv, care se ocupa de paza noastră din spațiul supraviețuirii, pentru că așa a crezut că trebuie să facă, încetează să mai intervină. Înțelege că acum există un observator suveran la conducere și că misiunea lui defensivă s-a încheiat. În loc să lucrăm pe bucățele pentru a aduce totul în neutralitate, tu ești neutralitatea care îmbrățișează totul. Procesele repetate de vindecare devin inutile, deoarece nu mai există o identitate fracturată care să aibă nevoie de reparații. Există doar o curgere coerentă în care fiecare experiență, oricât de măruntă, reafirmă stabilitatea întregului. Așadar, prezența unor situații care par a fi de frecvență joasă nu înseamnă că noi suntem obligați să le experimentăm ca atare. Esența stă în capacitatea noastră de a observa. În fața acestor stimuli, câmpul nostru colapsează sau rămâne stabil. Atunci când simțim că ne îndepărtăm de centru, cel mai simplu și eficient lucru pe care îl putem face este să nu facem nimic. Să ne oprim. Nu este vorba despre a câștiga o discuție în contradictoriu, de a demonstra că avem dreptate, de a-l face pe celălalt să ne înțeleagă sau de a corecta comportamentul cuiva. O întrebare pe care ne-o putem adresa este: m-am îndepărtat de centru? Am plecat din mine? În etapele incipiente, acesta este și el un proces de stabilizare. Și chiar dacă ne-am îndepărtat de centru, focusul nu este îndepărtarea în sine, ci viteza și calitatea revenirii. Cât de ușor ne reîntoarcem? Și mai ales, ne întoarcem cu povești sau fără? Recalibrarea devine instantanee tocmai atunci când nu asociem niciun narativ faptului că ne-am dezechilibrat. Dacă nu creezi o poveste despre eșecul tău de a rămâne centrat, nu creezi nicio ancoră. Focusul rămâne constant în acum, acum, acum. Dacă începem să facem evaluări repetate despre trecut, de genul: în ultimele 3 săptămâni am colapsat de X ori, sau am fost doar 60% din timp în echilibru, ne ancorăm din nou în matricea memoriei. Aceste statistici nu fac decât să scoată conștiința din acum și să genereze inevitabil noi concluzii și noi povești pe care va trebui apoi să le eliberăm. În momentul în care renunțăm la nevoia de a măsura progresul, permitem câmpului să se stabilizeze organic. Nu mai suntem și nu ne mai privim ca fiind un proiect în lucru, ci o prezență care și atunci când oscilează, știe că drumul înapoi spre casă nu necesită nicio justificare, ci doar o respirație și o alegere conștientă de a fi din nou în centru. Din perspectiva personalității, putem spune că avem o anumită experiență astăzi, acum, pentru că s-a întâmplat ceva, acum 3 ani, ieri, în copilărie sau pe o altă linie temporală. Aceasta este narațiunea pe care personalitatea alege să o folosească pentru a-și explica o stare prezentă, căutând cauzalitatea în linearitate. Însă experiența nu este cauzată de trecut, ci de faptul că în acest moment câmpul a colapsat în rezonanță cu acea linie temporală sau frecvență.
Nu timpul ne-a adus aici, ci compatibilitatea frecvențială cu acea amprentă de memorie. A crede că o experiență din acum își are cauza într-un eveniment din trecut înseamnă de fapt a inversa modul în care funcționează principiile energetice. Mai întâi, câmpul tău atinge o anumită configurație energetică, o anumită semnătură vibrațională. Această configurație activează un nod specific din câmp, adică un pachet de memorie fractală sau o linie temporală care rezonează cu tine. Identitatea ta se cuplează la acel nod printr-o coerență parțială. Practic, te definești pentru o secundă ca fiind acea frecvență. Ce ne dezvăluie acest proces? Faptul că noi suntem cei care mențin procesul de suprapunere frecvențială. Iar dacă noi suntem cei care activăm nodul, tot noi suntem cei care avem capacitatea de a dezactiva orice configurație de suferință sau limitare. Nu trebuie să călătorim în trecut, să facem regresii nesfârșite sau să căutăm soluții pe alte linii temporale pentru a repara ceva. Este suficient să ne schimbăm configurația armonică în acum. În momentul în care ne modificăm frecvența prin prezență și neutralitate, acel nod de suferință nu mai are combustibil pentru a rămâne activ în câmpul nostru. Sau chiar dacă îl accesăm, o facem din spațiul observatorului suveran. Îl vedem ca pe o simplă informație, fără ca sistemul nostru să mai colapseze în el. Atunci când identitatea presupune că am avut această experiență pentru că am accesat acel fractal, ea afirmă implicit că sursa experienței se află în exterior și că evenimentul are un înțeles propriu datorat sursei sau unei cauzalități non-locale. Această perspectivă, deși pare una spirituală sau multidimensională, ascunde un mecanism care ne menține ancorați în separare. Prin atribuirea cauzei unei linii temporale exterioare, ne fixăm identitatea într-un spațiu dual. Eu sunt aici, iar cauza este acolo. Proiectarea semnificației pe linii temporale externe ignoră faptul că accesul a fost posibil doar prin compatibilitate frecvențială. Iar efectul unei asemenea viziuni este continuarea buclei reidentificării karmice, în care ne percepem ca fiind victima unei conexiuni sau unei influențe stelare, ancestrale, paralele. Atunci când spunem că ceva din afară ne-a influențat, pierdem din vedere faptul că acel fractal nu ar fi putut vorbi sistemului nostru dacă nu ar fi găsit o frecvență identică în interiorul nostru. Soluția nu vine așadar din înțelegerea sursei externe sau din a derula și analiza multiple experiențe paralele pentru a le înțelege logic. Soluția vine din recunoașterea mecanismului de acces și concentrarea pe depolarizarea rezonanței tale actuale. Poți observa informația fractală, dar fără entanglement. Ești în contact cu multidimensionalitatea, dar rămâi integru în centru. De aceea, calea reală către suveranitate este depolarizarea totală a charge-ului, a încărcăturii. Atunci când dizolvăm polaritatea asociată unei amintiri, putem explora și accesa orice linie temporală, orice fractal sau orice nod de informație din câmp, operând direct din template-ul organic. Putem explora diverse realități, fără ca sistemul nostru să se destabilizeze sub presiunea frecvențelor externe. Putem să ne amintim orice moment din viața actuală, fără a mai avea nevoie să blocăm memorii, să le distorsionăm sau să le reprimăm pentru a ne menține integritatea energetică. Atunci când memoria nu mai are charge, ea devine pură informație. Nu mai trebuie să ne protejăm de propriul trecut sau de orice potențială linie temporală, deoarece nu mai au capacitatea de a-ți fragmenta propriul câmp. Libertatea presupune să poți să îți amintești totul, să vezi totul, să accesezi totul, fără ca nimic să te mai definească sau să te mai limiteze. Nu mai simți nevoia să schimbi comportamentul celorlalți, să modifici evenimentele sau să aranjezi liniile temporale pentru a-ți putea păstra echilibrul. Pacea ta nu mai este un rezultat al condițiilor favorabile, ci este starea de bază generată din interior. Tu ești cel care informează experiența, nu cel care este format de ea. Aceasta este libertatea de a fi.
să fii în mijlocul oricărei experiențe, oricât de intensă sau de joasă ar părea pentru ceilalți, și să rămâi neclintit în centrul tău. Când nu mai ai nevoie ca lumea să fie într-un anumit fel pentru ca tu să fii bine. Experimentezi realitatea dintr-un spațiu din care interacțiunea cu ceilalți devine un joc liber, lipsit de presiune sau de teama de a-ți pierde integritatea energetică. Vă îmbrățișez.